ultima zi în Cusco. V-am promis atunci când am făcut primul vlog, cel cu aclimatizarea la 3700 de metri, că va urma și un al doilea, cel care va fi dedicat vizitării orașului Cusco. Avem... Rește, Maica, bombe. Bine, mă, mamă, mă, bine. Bă, știți cum e aici legea junglei? Dacă ar putea să treacă peste masa omului din casă, ar trece. Deci Andrei în vacanța asta n-a vrut să prindă niciun om. Ură foarte mult hate. Este cu coca și lămâie. Că ieri a ridicat un cal cu mâinile goale de pe mine atunci când... De asemenea, surpriza a fost cât de mulți cunoșteau România. Am muy bonito café de toda mi vida. Bună dimineața, ultimul mic dejun în Cusco, pentru că astăzi plecăm către Lima. Vă zic sincer, după experiența de ieri de la Muntele Curcubeu, abia aștept să fiu din nou la nivelul mării. Dar o să vedeți voi mai multe în vlogul acela. Așa că haideți acum să mâncăm. Eu mi-am luat un bol cu ovăz, terci de ovăz, mi-era chiar poftă. Andrei și-a luat niște... A, ți-a luat și dulceață? A, interesant, da. Și-a luat omletă cu brânză și pâine prăjită cu unt și cu cappuccino muy bueno. Este o zi de mare sărbătoare astăzi în Cusco și sunt foarte multe reprezentații stradale și noi nu ne mai terminăm odată bagajul de făcut, pentru că trebuie astăzi să plecăm și să avem, cum ar veni, bagajele bine proporționate ca să nu plătim în plus, dar oh my god, nu pot să cred ce ratez! Doar câteva ore, dar norocul face că astăzi a fost și o zi de sărbătoare, 24 mai, în regiunea andină, mai ales în orașul Cusco, și noi avem ocazia să vedem și o să vă arătăm și vouă cum este, împreună cu toate impresiile pe care le-am adunat noi din Valea Sacră, din Munții Anzi și mai ales din Peru. Mamă, bine că am luat taxi până aici, că era atât de abrupt, era o urcare foarte abruptă. Mie de ieri mi-a rămas așa o mică întindere la piciorul drept în spate la genunchi și Andrei încă are tibia lovită, are vânătaie de ieri de la cal. Și dacă nu știți la ce mă refer, vedeți episodul cu Muntele Curcubeu. Prima oprire, Calle 7 Borequitos, o locație foarte instagramabilă, pentru motive evidente. Sunt foarte frumoase aceste vaze. Noi iarăși am urcat. Nu se poate, orice e frumos aici trebuie să urci. Zi! Și de aici puteți obține unele dintre cele mai bune cadre din Cusco. Pentru cine vrea o imagine și mai poate chiar să urce și mai sus. Noi nu o vom face, dar să știți că aveți opțiunea. Locația numărul 2 este la niciun minut de cealaltă, apeductul colonial. Acolo este străduța. Și chiar aici, un pic mai în față, este apeductul. Haideți să-l vedem. Și priveliștea e foarte frumoasă. Haide. Deci Andrei în vacanța asta n-a vrut să prindă niciun om. Niciun om la Machu Picchu, vă zic, deci voiam să fac niște cadre acolo și Andrei mi zicea om. De parcă voi vă așteptați acum să fim doar noi aici în Cusco. Aici apreciem. Dar nu pentru noi, pentru amintirile noastre. Nu, exact, oameni buni, să știți. Am ajuns la apeductul colonial. Este foarte aproape de celălalt obiectiv turistic. Intrarea este gratuită la ambele și putem să facem și noi poze, dar eu nu vreau să mă mai bag cu picioarele în apă, că nu știu, am deja niște rețineri în a coborî și a face chestii alunecoase. Deja nu mai am chef după Muntele Curcubeu de ieri, vă zic sincer, dar haideți să facem câteva imagini mai de aproape să-l vedeți. Da, e mișto. Da. Îmi place. Nu. Suntem atât de sus încât putem să vedem cetatea Capul Pumei, Sacsayhuaman, cea pe care am vizitat-o în vlogul cu Valea Sacră. Mamă, ce tare! Foarte tare! Uite ce artă stradală. Am mai urcat niște trepte acum. Mergem către Plața de San Blas. Am găsit o super doamnă aici. Are o grămadă de produse frumoase. Are niște produse așa de superbe, făcute de ea. Sunt minunate.
Sunt efectiv super. Doamne, ne-a scos aici să ne arate tot. Deci, aici în Peru am remarcat o tehnică foarte bună de negociere. Dacă le zici să mai scadă din preț, îs așa gen, că oricum prețurile sunt relativ mici. Dar dacă le zici, bine, lăsăm prețul ăsta, dar mai iau și asta, zic, bine mă, mamă, mă, bine. Și așa am făcut eu când mi-am luat aia de pus la urechi pentru Muntele Curcubeu, în Ollantaytambo. Îmi era foame, știți, că abia venisem de la Machu Picchu, fusese drumul cu trenul și așa, și am luat aia de urechi și am zis doamnei respective, nu voia să lase la preț pentru aia și am zis, bine, dar îmi dați și mie un porumb din asta de care aveți dumneavoastră, doamnă. Și vreau să vă zic, aș și râs. I s-a părut amuzant că i-am cerut de mâncare, practic, atunci când am văzut că nu lasă la preț. Și mi-a dat porumb cu tot cu brânză, să știți, cu tot cu sare, brânză, de toate. E așa mănâncă. Da, e așa mănâncă, dar a fost foarte diferit față de porumbul nostru. La muy bonito café de toda mi vida. Doamne, o să-mi fie doar de alpachitas pe aici. Deci îmi place așa de mult light motivul ăsta cu alpachita. Peste tot îl găsești. Bine, la ei sunt ca oile la noi, știți? Sunt peste tot. Am văzut ieri la Muntele Curcubeu, Doamne, am văzut. Cred că erau mii. Și îmi plac foarte mult genul ăsta de mici balconașe. Foarte spaniolești. Este tot genul acesta de viewpoints, pentru că este un oraș situat și construit pe munți, pe văi, cu piatră cubică. Un pic cam prea cubică, dacă mă întrebați pe mine atunci când vine vorba de mașini, pentru că atunci mergi și faci doar zdrângă. Continuă drumul, foarte frumos e pe aici și liber. De la Apeduct către Plața San Blas. Deci m-am liniștit pe drumurile astea maxim. Și sunt foarte frumoase și foarte liniștite. Urmează să dăm de mare nebunie curând. Nu știu dacă vedeți, dar deja am tricou cu Cusco, pentru că prima oară când am fost aici, am fost în Mercado, în cel principal, San Pedro, și era plin de hăinuți și de țoale și de toate chestiile și eu l-am ales pe acesta. Și am mai luat unul cu Machu Picchu, pentru că acolo în Aguascalientes era totul de 2-3 ori mai scump. Deci recomand să vă luați suveniruri din Cusco, nu din Aguascalientes. Se aude muzica, ne apropiem de piață. Parisul, Barcelona, ia uite. Și ce stradă frumoasă și cochetă. Vai, ce frumoasă e! O ador! Mi se pare chiar mai frumoasă decât cea pe care am vizitat-o atunci. Doamne, ce frumos! Este chiar în relief făcut. E superb. Cuțacu! Cuțacu meu! Aoleu, o lătrat. Bine. Da, nu vreau să văd. Nu-mi place lupta de putere. Și știți cum erau în China urși panda, aici sunt cu alpachitas. Superb. Superb. Colores distintos. Care îți place? Păi, nu știu, mă gândeam la asta. Cusco e superb, vă zic sincer. Aici pe străzile acestea mici, de pe drumul dinspre Apeduct până la Piața San Blas, am găsit la comercianții locali produse artizanale foarte ieftine și chiar vă recomand să veniți pe drumul acesta, chiar mai ieftine decât la piață, și oameni care se vede că le fac ei. Asta mi s-a părut foarte tare. Am postat pe TikTok o imagine mai urâțică cu un porcușor de Guinea care era ars, săracul, îi se vedeau dinții. Zici că e pe pachetul de țigări, știi, când îți arată că mori dacă mai fumezi, știi, așa îi. Băi, și am avut un hate pe TikTok. Ca de obicei, se aruncă cu gunoi din nimic, în ideea în care... Buenos días, señor! În ideea în care mi-au zis că de ce am arătat sau de ce mi se pare dubios că mănânc porcușor de Guinea, că e foarte gustos, că trebuia să-mi fac temele de acasă. Știam de această practică, doar că era o poză foarte urâcioasă. Dar foarte multă ură, foarte mult hate într-un spațiu nejustificat. Hai la fiesta! Ne-a zis domnul din taxi că în fiecare duminică este așa sărbătoare, numai că acum fiind ultima duminică din luna mai, e ceva mai special, pentru că se pregătesc pentru luna iunie, când sărbătoresc zeul soare, la fel ca incașii.
Reprezentațiile din luna mai sunt pentru a sărbători morții, legătura dintre spirite, cele care sunt actual în viață și cele care nu mai sunt pe lumea cealaltă, și de asemenea pentru a o celebra pe Sfânta Fecioară Maria. Pentru că cei din Peru sunt catolici, dar au îmbinat religia catolică ce le-a fost insuflată cu forța, practic, de către spanioli, cu tradițiile lor andine pe care și le respectă, mai ales aici în Cusco, respectă foarte mult tradițiile incașe, ceea ce mi se pare superb. Ia uitați ce înseamnă euro, Europa, ia uitați. Mașină din asta noi n-am fi avut. Hai să-mi bag. Doamne ferește! Doamne ferește, Maica Domnului! Să mă ferească Dumnezeu! Uitați-vă și voi, dacă nu era gaura asta, ce făceam aici? Hai de viața mea! Au drumurile foarte mici Mașinile foarte proaste. și lasă mașinile să meargă peste tot. Cum e drumul acesta, de exemplu. Aici mai camionul acolo și ai două de-astea mici abia în cap. Uitați-vă cât sunt străzile, uitați-vă cât sunt străzile. Trotuarele, uitați-vă. Bă, știți cum e aici legea junglei? Dacă ar putea să treacă peste masa omului din casă, ar trece, înțelegeți? Cu o mașină care lasă de gaz, care e din 1920. Zi, Andrei, ce mașină am văzut ieri? Care zice că la noi nu mai e voie să... Păi nu că nu ai voie, dar eu mă refer cum era întreținută. Îi lipsea o aripă. Era un Volkswagen Beetle. Am văzut foarte multe Beetle, dar primul model, gen. Primul. Modelul de bază. Da. Hai să mergem, că sigur o să mai vină multe. Da. E foarte frumos Cusco, foarte, foarte frumos. Mi se pare printre cele mai frumoase orașe și foarte sigură. M-am simțit în siguranță oriunde să filmez, chiar și cu trepiedul, numai că mi se pare, nu știu, inadaptat. Nu are cum să susțină toți turiștii și toate mașinile care vin aici și părerea mea e că, așa cum am stat noi, 2 zile la început pentru aclimatizare și 2 zile la final ca să facem Muntele Curcubeu și astăzi ca să descoperim orașul până seara, este mai mult decât suficient, având în vedere infrastructura orașului. N-aș fi putut să stau aici mai mult. Și de aici începe coborârea, mergem către o stradă care are piatra incașă de pe timpuri, inclusiv în 12 colțuri șlefuită. Este spectacol. Ceva casual ce vezi pe stradă în Cusco, doamne cu alpachita. Sunt foarte mult pentru turiști. Cam peste tot găsești. Cam peste tot sunt, da. Ia uite acolo. Alpaca. Ia uite acolo în spate, Și cu Andrei. iezi, cu lame, cu... Era și trăpețul de la Romeo Santos. Romeo Santos? Îmi spunea de... Era aia cu aventura. Scoci, parcă. Mai știi? Nu mai știu. Este una dintre piesele preferate. Aventura. Romeo Santos. Găcios. Deja lucrurile s-au aglomerat aici. E deja full. Mergem către strada cu piatra cu 12 colțuri. Aceasta este piatră incașă de pe timpuri, care a fost șlefuită manual de către incași. Ei nu foloseau deloc mortar. Am zis bine, da? Și acest lucru a dus tocmai la stabilitatea acestor pietre. Pentru că atunci când este un cutremur și zona Cusco, fiind la înălțime și între munți, este adesea supusă cutremurelor, totuși rezistă foarte bine aceste pietre pentru că se mișcă față-spate, dar revin la poziția inițială fără să se destrame. S-au destrămat mai multe clădiri spaniole realizate de colonizatori decât cele care preexistau, cele construite de incași, pe care le putem vedea și astăzi într-o formă ireproșabilă. Această stradă este foarte aglomerată, dar eu am găsit un colțișor aici unde să vă povestesc. Și merită să veniți aici, deși e foarte aglomerat. Trăsile la toate cursele. Vamos a la playa. Și la 22, da, e centru ceremonial aici. A, uite, și scrie acolo de șamani. Vezi? Shaman Shop.
Am intrat, dar e închis. Dubios, mă, dubios. Ia uite, ce dea simboluri. Ia uite. Ia uite ce dea simboluri. Bă, mă, bă, băiatule, mă. De aici cred că e deschis, mă. Aura Reading, da. Și tot așa ne plimbăm. Am ieșit de acolo, ne-am și afumat în ăla șamanic. Ne-am uitat și noi de curiozitate ce să vin de acolo. Vreau să vă zic că peste tot în piață sunt genul acesta de pietre, incașe și alpaca. Și acum să vedem festivitățile. Suntem în Plața de Armas, piața principală din orașul Cusco. Aoleu, ce se aude? Nu, dar nu cred că sunt artificii, cred că sunt pocnitori, sincer. Chiar cred că sunt pocnitori. Ia uite ce frumos e. Da, e plin. E duminică, da, exact. Uite cățelul cum stă. Deci care e ochi de om. Am fost și în prima zi, nu, în a doua zi de aclimatizare, că în prima n-am făcut deloc efort. Și vreau să vă zic că tot așa, era aglomerat, dar era mult mai gol. V-am povestit atunci mai multe despre istoria orașului și despre istoria acestei piețe. Și am prins și atunci o super reprezentație, dar mult mai interesantă, cu conquistadorii spanioli și cu omorârea strămoșilor lor incași. Oricum e o piață foarte frumoasă, e elementul central, piața centrală a orașului Cusco. Foarte frumoasă aici piața. Și s-a mai liniștit. Nu am mai prins așa festivitate, acum mă așteptam. Dar acum mergem să vedem și cealaltă piață. E același cățel. Da, ăla șmecherul. Bună, mama! Normal că mă știi, băiatul. Normal că mă știi. Știu că lui Andrei nu-i place deloc să îl laud, dar eu nu pot să nu vă spun că ieri a ridicat un cal cu mâinile goale de pe mine atunci când calul s-a dezechilibrat și eram cu spatele la stâncă și stă aici lângă mine și face gen hai mă. Și în spatele stâncii știți ce era? Hău, nimic, groapă, gol, muream, moartă, Elena. Și Andrei a ridicat calul cu mâinile goale. Nu știu dacă am reușit ieri să vă povestesc ca lumea că eram atât de căpiată, mă durea atât de tare capul, încât am vrut să las acest videoclip aici, să știți că este incredibil de important pe cine îți alegi în viață, niciodată nu știi când are un cal de ridicat de pe tine. Și ultima oprire pe ziua de astăzi în Cusco este la Cusquena, să mergem să bem ceva. Nu putem să bem cerveza, dar lasă că bem în Lima, să ne amintim și să povestim cum a fost, păreri despre această vacanță în Valea Sacră. Aceasta este locația. Ne-am luat înghețată, vreau să vă zic, asta e cu maracuia, asta este cu coca și lămâie. Și are și frunza. Și asta e de fructul ăsta, care am uitat cum se numește. Și eu la fel. Una dintre cele mai frumoase surprize de aici din Peru au fost localnicii, oamenii foarte frumoși, foarte frumoși peruanii. Și de asemenea, surpriza a fost cât de mulți cunoșteau România. Știau că este în Europa, impresiv, și de asemenea știau de Hagi. Mulți, foarte mulți. Maradona din Europa. Și acum ușor spre cazare. Ne pregătim să mergem către aeroport. A fost o excursie minunată, oricum mai am câteva cadre să vară pe drum, dar voiam să zic așa în sine că în afară de Muntele Curcubeu, care a fost cu peripeții, toate celelalte locuri vizitate au fost extraordinare. Oamenii extraordinari. M-am simțit foarte în siguranță aici, în zona Cusco, Ollantaytambo, Valea Sacră, Machu Picchu. Extraordinar. Frumos? Da? Aici ieri un domn ne-a întrebat dacă vrem să ne cureți papucii, pentru că eram foarte murdari pe picioare, exact ca în America Express. Da. Fiecare străduță este foarte șarmantă și știți care e chestia? Pe străzile astea mai turistice e curat, dar din mașină, când am mers, am văzut foarte multe gunoaie, mai ales la periferie. În față pe... Acum luăm un Uber până la hotel, până la aeroport, pentru că plecăm. Limita la bagaje la Latam este 23 de kilograme și noi am reușit să facem 21,2 la al meu, care este de obicei cel mai greu. Yes! Și nu plătim nimic în plus. Yes! Deci nu te lasă la zborul național să
pleci cu apa de flori. Vă dați seama că are coca în ea și de asta am avut eu toată ziua ieri ghidul nostru de la Muntele Curcubeu. Mi-a dat în continuu apă de aia de flori. Da. Și vezi, acum nu putem să trecem Nu puteam trece cu ea, da. din Cusco în Lima. Da, nu puteam trece cu ea. Tu îți dai seama că dacă mie îmi face cineva acum un test antidrog, eu ies Sau cu... mie, ne dădea la amândoi. Ne dădea în continuu, da, dar mie îmi punea în eșarfa aia și îmi zicea să respir în continuu în ea.